Material realizat în cadrul proiectului european e-Classes. Bine v-am găsit! Tema lecției de astăzi este studiul grupării rezistoarelor utilizând aplicația Circuit Maker 2000. O să introducem un câmp pentru text și vom scrie acest lucru. Studiul grupării rezistoarelor utilizând aplicația Circuit Maker 2000. Pentru început o să ne referim la gruparea serie a rezistoarelor. Dacă nu este suficient spațiul, atunci vom mări pur și simplu trăgând colțul din dreapta jos. Haideți să ne reamintim un pic ce înseamnă a grupa în serie câteva elemente. Pentru acest lucru o să aducem în foaia de lucru 3 rezistoare. Vă reamintesc, mergem în bibliotecă la litera R, dublu click, intrăm într-un alt subdirector cu același nume, Resistors, dublu click, o să ne alegem un rezistor de tip A, să-l plasăm în foaia de lucru. O să mai adăugăm încă 2 rezistoare și după acest moment vom interconecta în scopul de a realiza gruparea serie a acestora. Vă reamintesc că a grupa în serie înseamnă a conecta sfârșitul unui element cu începutul celuilalt element. Pentru acest lucru vom trece în modul Wire Tool cu cursorul mouse-ului. Ne apropiem de sfârșitul primului element, se înroșește acea zonă, click stânga, nu mai țin apăsat butonul mouse-ului, nu este necesar, ne deplasăm către dreapta, am ajuns la începutul terminalului celui de-al doilea rezistor și atunci dublu click, s-a efectuat conexiunea. La fel procedăm și cu cealaltă conexiune dintre rezistoarele 2 și 3. În acest moment am realizat conexiunea serie. Pentru a verifica cât este rezistența echivalentă, vom monta un aparat de măsurat cu un ohmmetru. Îl vom găsi la Instruments, deci o să mergem în bibliotecă la litera I, Analog și Multimeter. Vedeți deja că în momentul când fac un click în pagină, când multimetru, trebuie să setez ce funcție va avea acest multimetru. De ohmmetru, de voltmetru sau de ampermetru. Evident, voi bifa ohms. Ok, validez. În acest moment scriu no data pe panoul frontal, întrucât nu am pornită o simulare și funcția aparatului de măsură, adică ohms, ohmmetru. Vom conecta ohmmetrul la capetele grupării serii. Pornim la fel dintr-un terminal al aparatului de măsură, continuăm cu celălalt capăt și în acest moment am executat toate conexiunile. Vă reamintesc relația care definește rezistența echivalentă de la gruparea serie a rezistoarelor și anume că RE este egal cu R1 plus R2 plus R3, adică suma celor 3 rezistoare din grupare. Evident, fiind vorba de o sumă, înseamnă că rezistența echivalentă va avea o valoare mai mare decât oricare dintre cele 3 rezistențe ale rezistoarelor din grupare. Vom scrie și același lucru. RE va fi mai mare decât RI, unde I este 1, 2 sau 3 indicii celor rezistențe. Implicit observăm că softul ne stabilește un kiloohm pentru valoarea rezistențelor. Putem modifica, după cum v-am spus și cu altă ocazie, pentru un dublu click pe un element. Să presupunem că dorim să le facem
2, 5, 10, da? Cum modificăm? În câmpul label value scriem 2, enter sau OK, am validat. A ajuns 2 kΩ valoarea rezistorului. Aici vom scrie 5, OK, 5 kΩ și aici vom avea 10, adăugăm un 0 și enter. Înseamnă că rezistența noastră echivalentă, RE, va fi egală cu 2 kΩ plus 5 kΩ plus 10 kΩ, însemnând un total de 17 kΩ. Se observă 17 este mai mare și decât 2 și decât 5 și decât 10. Vom verifica acest lucru simulând schema de măsurare, dar pentru a porni orice simulare avem nevoie să atașăm un ground, adică o masă a acestei scheme. Dacă nu știm cu certitudine unde se află în bibliotecă ground-ul, putem apela la tabul search și vom scrie ground, find, ne va găsi ground-ul și îl vom plasa undeva pe schema de măsurare. În acest moment putem porni și simularea cu ajutorul butonului Run Analog Simulation. Observăm deja pe indicatorul aparatului apare valoarea 17 kΩ, adică cea pe care noi am estimat-o mai devreme. Dacă vom avea într-o grupare serie 3 rezistoare care au aceeași rezistență electrică, atunci vom vedea că rezistența echivalentă va fi N ori acea valoare a rezistenței. Am scris ieri, întrucât în acest caz R1 va fi egal cu R2, va fi egal cu R3. O să scriem și acest lucru, o să-l menționăm, egal cu R2, egal cu R3. Adică dacă presupunem că va fi 2 kΩ valoarea fiecăruia dintre rezistențele electrice ale celor 3 rezistoare, atunci vom observa că dacă pornim simularea din nou, ar trebui să obținem 2 kΩ plus 2 plus 2, adică 6. Sau, dacă doriți, N este numărul de rezistoare, în cazul nostru 3, și ori 2 kΩ valoarea fiecărui rezistor, atunci ajungem la 6 kΩ, pornim simularea și obținem 6 kΩ. Mai adăugăm aici că N este egal cu 3 în cazul nostru. În continuare, în alte sesiuni video, vom studia gruparea în paralel a rezistoarelor, iar apoi gruparea mixtă a rezistoarelor. Atât pentru astăzi. Data viitoare vom executa o serie de studii legate de grupările serii a rezistoarelor utilizând această aplicație Circuit Maker 2000 și de asemenea efectuând cu rezistoare fizice același studiu în scopul de a compara rezultatele pe care le obținem. De asemenea, rezultatele obținute în urma simulărilor vor fi înscrise într-un tabel care va fi inserat într-un fișier de tip doc. Acestea au fost pentru astăzi. Mulțumesc, la revedere!